Astăzi, într-o zi atât de specială pentru români, în județul nostru a avut loc o întâlnire importantă a seniorilor din Oltenia. Este vorba despre membrii organizației pensionarilor socialdemocrații din Mehedinți, care i-au avut alături de ei pe președintele OPSD România, Popa Ion, secretarul general Haralambie Voicilaș, președintele Consiliului Județean Mehedinți și al PSD Mehedinți Aladin Georgescu, parlamentarii de Mehedinți Liviu Mazilu și Alin Chirilă, primarul municipiului Drobeta, Turnu Severin Cristian Mură, dar și președintele TSD Mehedinți, Alexandru Cojocaru. După o perioadă în care pandemia de coronavirus a pus stăpânire pe viețile fiecăruia, organizația pensionarilor socialdemocrați și-a reluat activitatea integral și astfel a fost organizată prima reuniune zonală după mai bine de 2 ani. Bineînțeles, evenimentul a debutat cu intonarea imnului național. Cuvântul de deschidere l-a avut chiar președintele OPSD Mehedinți, Zimțea Constantin, un om care se implică profesional și personal în organizația pe care o conduce. Acesta a vorbit despre bucuria de a-și relua activitatea, dar și despre sprijinul oferit de-a lungul timpului din partea autorităților județene și locale. Partidul Social Democrat este singurul care a fost alături de vârstnicii din țara noastră. Bine ați venit la noi! De început aș vrea să prezint câteva lucruri despre organizația pensionarilor de la Mehedinți, care eu o apreciez ca o organizație bună. Când am preluat-o acum vreo 4 ani de zile, eram așa pe la submediocri. Printr-o muncă insistentă, tenace, împreună cu colegii mei din biroul județean executiv, încă o dată spun, dar cu sprijinul organizației PSD, ne-au condus, s-au purtat cu noi în unele momente destul de dur, dacă ne-au văzut că suntem aproape de a ne îndeca, au întins mâna și ne-au ajutat. Și pentru asta merită să le mulțumesc. Președintele Consiliului Județean Mehedinți și al PSD Mehedinți Aladin Georgescu a adus numai cuvinte de laudă organizației pensionarilor, pe care o susține și o consideră coloana vertebrală a partidului, fiindcă experiența și priceperea este căpătată de la seniori. Știți bine că aveți tot respectul meu, că sunteți coloana vertebrală, oamenii care ne aduceți experiența de care avem nevoie în organizația PSD Mehedinți. Iar rezultatele pe care noi le-am obținut în ultimii ani, rezultate care, e adevărat, poziționează organizația PSD Mehedinți pe un loc fruntaș, onorabil la nivel național, vi se datorează în mare parte și dumneavoastră. Același lucru pot să-l spun că se datorează și muncii colegilor mei de la tineret, de la femei, colegilor primari care până la urmă aduc voturi. Dar să știți că fără experiența dumneavoastră în comunele, orașele și municipiile județului nostru, nici primarii, nici candidații noștri pentru consiliile locale sau pentru Consiliul Județean nu ar putea să facă lucruri extraordinare. Avem nevoie în permanență de sfatul dumneavoastră, de părerea dumneavoastră. Pentru mine ați fost și sunteți mereu un exemplu și chiar dacă organizația de tineret sau organizația de femei vin cu acel entuziasm tineresc, să zicem, experiența întotdeauna este binevenită și te poate duce pe calea pe care trebuie să o urmezi. Senatorul Liviu Mazilu, secretarul executiv al PSD Mehedinți, a demonstrat de-a lungul timpului un interes deosebit pentru binele cetățenilor de toate vârstele, luptând din funcția pe care o deține pentru drepturile fiecăruia dintre noi. Am o mențiune și o apreciere deosebită pentru organizația de pensionari din Mehedinți, pe care o cunosc foarte bine, poate cel mai bine, pentru că colaborez îndeaproape cu dumnealor, domnul președinte Costel Zimț. Deseori insistent, dar extrem de util în ceea ce privește nevoilor pensionarilor, nu numai din PSD, ci a tuturor pensionarilor din Mehedinți,
extrem de util în ceea ce privește eficiența noastră electorală și nu de puține ori pensionarii au luat-o înaintea celorlalte structuri al Partidului Social Democrat atunci când a fost nevoie de mobilizare, de strângere de semnături, de comunicare eficientă cu cetățenii, de transmiterea mesajelor noastre. De aceea îi mulțumesc în mod deosebit. Stăteam și mă gândeam venind astăzi aici că poate asta ne diferențiază pe noi socialdemocrații de celelalte forțe politice din România. Pentru că mesajul nostru, politica noastră, adresabilitatea noastră este îndreptată în primul rând pentru cei înțelepți, cei trecuți prin viață, cei care au experiența unor realizări, cei care au creat România de astăzi. Aș vrea să ne putem și noi, cei care astăzi vremelnic ocupăm anumite funcții, aș vrea să ne putem mândri cu realizări așa cum a reușit generația dumneavoastră. Și pentru că aveți asemenea experiențe acumulate, pentru că de-a lungul vieții ați interacționat permanent cu oamenii, sigur că nouă ne este ușor ca prin intermediul dumneavoastră să transmitem mesajele de la centru, de la noi către cetățeni, pentru că dumneavoastră sunteți adevărați lideri de opinie în comunitățile în care trăiți. Ei vă respectă pentru tot parcursul vieții noastre, pentru ce ați reușit în viață și sigur că încrederea lor se îndreaptă în primul rând pentru noastră. Senatorul Liviu Mazilu, secretarul executiv al PSD Mehedinți, a vorbit de asemenea despre actualul context politic. Acesta a vorbit despre faptul că binele românilor a fost pus în fața intereselor politice. Din acest motiv, Partidul Social Democrat și-a asumat să intre la guvernare în cea mai critică situație în care s-a aflat vreodată țara noastră. Că Partidul Social Democrat a intrat la guvernare conștient de faptul că, din punct de vedere electoral, riscă să piardă puncte importante. Dar am cumpănit și am pus înaintea interesului partinic interesul cetățenilor pe care îi reprezentăm și, până la urmă, fără să încerc să spun vorbe mari, interesul României. Pentru că dacă am fi avut o guvernare, așa cum începuse imediat după 2020, cu Partidul Național Liberal și cu Uniunea Salvați România, închipuiți-vă unde am fi ajuns. În timpul ăsta s-a liberalizat prețul la energie și la gaze. În timpul ăsta a fost distrus sistemul de sănătate din România și toate celelalte pe care nu numai că le știți sau le vedeți, le simțiți în mod direct și dumneavoastră și, din păcate, întreaga populație a României. Și atunci, sigur, a trebuit să ne asumăm această responsabilitate de a intra la guvernare. Nu facem întotdeauna ceea ce ne dorim. Nu reușim întotdeauna să ne convingem partenerii de guvernare, că aia nu sunt tocmai partenerii întotdeauna, de justeția adevărurilor noastre. Dar noi continuăm cât putem să-i apărăm pe cei mulți și nevoiași, pe cei care au cea mai mare nevoie de sprijin, cei care se simt probabil și nedreptățiți de ceea ce se întâmplă în plan mondial, dar în special în plan național, iar ei continuă să apere interesele celor puțini, celor îmbogățiți, unii dintre aceștia fără temei, pe cări ilicite, și sigur interesele multinaționalilor care au ajuns să stăpânească România. Deputatul PSD Mehedinți, Alin Chirilă, este o persoană care nu a uitat niciodată de unde a plecat și mereu a fost alături de români. Când vine vorba de vârstnici, acesta are un respect deosebit față de ei, considerându-i stâlpul de susținere al țării noastre. Organizația Pensionarilor Social-Democrați din Mehedinți are parte de toată susținerea lui, fiindcă cele mai bune învățături le-a primit chiar de la acești oameni. Eu oarecum sunt crescut de organizația de pensionari în acest partid și mi-amintesc că atunci, la începuturile mele, și dumneavoastră ați fost aproape de mine. Într-adevăr, domnul Zimța este acel mentor al meu care tot timpul m-a îndrumat în cariera mea și vreau să vă mărturisesc că la începuturile carierei mele în politică, era clar că dumneavoastră era pensionar, eu eram la tineret. Este clar că avem nevoie de înțelepciunea, statornicia și îndrumarea dumneavoastră și este clar că numai împreună putem merge mai departe și să fim mai puternici. Așa cum spunea și domnul senator Mazilu, care a punctat multe elemente politice pe care partidul nostru le face pentru această categorie care au construit această țară și n-ar trebui să uităm niciunul dintre noi că dumneavoastră ați construit țara pe care noi încercăm și o conducem în acest moment, trebuie să fim alături de dumneavoastră și să încercăm să dăm înapoi către dumneavoastră măcar cât dumneavoastră ați contribuit
ca noi să trăim bine acum. Avem nevoie de dumneavoastră, sunteți foarte importanți pentru noi și să nu uităm că diferența e cel mai mare la procentul și punctele politice dumneavoastră le faceți în toate județele. Acolo unde sunt organizații de pensionari, organizații de seniori, aș prefera să le spun, mai puternice, este clar că împreună cu conducerea partidului și în funcție și de activitățile dumnealor, scorul politic pentru PSD este mai mare. Președintele Tineretului Social-Democrat din Mehedinți, Alexandru Cojocaru, este un tânăr care a crescut sub ochii celor care astăzi îl apreciază pentru devotamentul de care dă dovadă. PSD Mehedinți și OPSD Mehedinți sunt o adevărată familie care prin muncă și implicare reușesc lucruri mărețe. Alexandru Cojocaru a vorbit și despre cât de mult a evoluat județul nostru în ultimii ani datorită președintelui Consiliului Județean Mehedinți și al PSD Mehedinți Radin Georgescu și sprijinul oferit de parlamentarii PSD de Mehedinți, dar și despre meritul primarului Marius Creciu privind dezvoltarea accelerată a municipiului Drobeta-Turnu-Severin. Drobeta-Turnu-Severin și județul Mehedinți au cunoscut în ultimii ani o dezvoltare accentuată, accelerată și acum ne putem mândri și noi cu orașul și cu județul nostru atunci când primim oaspeți din toată țara. Asta datorită implicării întregii echipe a PSD Mehedinți și a domnului președinte Aladin Georgescu. Este un moment greu pentru întreaga țară, categoriile de vârstă cele mai vulnerabile, după cum am observat cu toții, au fost tinerii și pensionarii. Din fericire însă PSD și-a asumat anul trecut guvernarea. A fost o decizie destul de grea, dar Partidul Social-Democrat, ca de fiecare dată, a pus pe primul loc interesele României și ale românilor și nu interesele politice și nu ne-am uitat nicio secundă măcar la sondajele de opinie în care noi creșteam, iar partidele de dreapta scădeau foarte mult. Entuziasmul tinerilor și experiența vârstnicilor poate contribui decisiv la restartarea României. Și în Mehedinți îmi doresc și sunt sigur că această colaborare foarte bună va continua și va aduce plus valoare pentru județul nostru. Îmi amintesc, domnule Zimțea, cu drag miile de kilometri pe care le-am parcurs împreună, sutele de ore în care mi-ați povestit și m-ați învățat atât de multe lucruri, la fel cum și pe colegul meu, Alin Chirilă, a reușit să-l învățați lucruri esențiale, atât despre politică, despre viață și despre administrație. Vreau să vă mulțumesc pentru tot ce ați făcut și pentru mine. Noi tinerii nu putem performa fără sfaturile și experiența dumneavoastră. Tocmai de aceea chiar vă rog să rămâneți la fel de apropiat și implicat în organizația de tineret, pentru că avem nevoie de toate lucrurile pe care ne le-ați învățat, să învățăm și pe alții și să colaborăm foarte bine cu organizația de pensionari. La eveniment a fost prezent și viceprimarul municipiului Drobeta-Turnu-Severin, Cristian Mură, care a vorbit despre susținerea pe care administrația locală, condusă de primarul Marius Creciu, o oferă organizației pensionarilor social-democrați. De asemenea, edilul le-a oferit seniorilor din municipiu cele mai înalte standarde de viață. În continuarea evenimentului au urmat dezbaterile privind problemele organizatorice și cele politice de actualitate. De asemenea, au fost aduse în discuție măsurile luate de guvern pentru pensionari, dar totodată s-a vorbit și despre nevoia de unitate și efort susținut în activitatea de zi cu zi. Organizația pensionarilor trebuie să devină și mai puternică. Vreau să vă spun că ne bucurăm de aprecierea dânșilor și nu există ocazie să nu scoată în evidență acest lucru. Domnul Aladin, care e prezent în biroul permanent al partidului la toate ședințele, a observat acest lucru, ceea ce ne determină pe noi să fim mai responsabili și în perioada următoare să ne antrenăm și mai serios în înfăptuirea obiectivului pe care și le-a propus partidul nostru. Dar vreau mult deosebit să mulțumesc gazdelor noastre că ne-a asigurat condiții propice pentru desfășurarea acestei întâlniri. Eu numesc întâlnire, nu ședință, pentru că socot aceste întâlniri zonale pe care conducerea OPSD le-a organizat cu aprobarea conducerii Partidului Social Democrat întâlniri de lucru, mai puțin festive, întâlniri din care fiecare să învățăm câte ceva. Pentru că, așa cum spunea un mare cercetător în sociologie, Stark, din Danemarca, un om înțelept învață în fiecare zi câte ceva. Și noi, la astfel de întâlniri, învățăm.
din experiența dumneavoastră. În cadrul dezbaterilor, cei care au luat cuvântul au mulțumit autorităților locale și județene, dar și parlamentarilor PSD de Mehedinți pentru tot sprijinul acordat seniorilor. Aceștia au dovedit că se poate face administrație în folosul oamenilor. Noi le mulțumim foarte mult și Consiliul Județean, și primarilor, și domnilor parlamentari, pentru că au fost lângă pensionari de atâtea ori, de câte ori am cerut sprijinul, a fost lângă noi. Inclusiv domnul primar, domnul Screciu, întotdeauna de ziua pensionarului de octombrie sau la o martie sau eu știu la ce, a venit cu un ajutor cât de mic alături de pensionari și a fost lângă noi, cu floare, cu ce s-a putut. La eveniment au participat reprezentanții organizațiilor OPSD din toate colțurile Olteniei, dar și din Caraș-Severin. În sală au fost prezenți foști primari și președinți de consilii județene. PSD a fost singurul partid care a avut grijă de seniorii României. Socialdemocrații sunt alături de bunicii și părinții noștri, care au construit România și ne-au lăsat o moștenire. Aceștia se vor lupta pentru ca statul român să le ofere pensii cel puțin decente, astfel încât să nu ducă grija traiului zilnic.